În timp ce fiul Andrei Năstase cheltuiește milioane, locuiește în casă de lux și se plimbă cu mașini de 10.000 de euro, mama acestuia adună bani din pensie pentru o intervenție chirurgicală. Cu o casă modestă într-un sat din raionul Telenești, femeia habar nu are că prin conturi deschise pe numele ei, fiul liderul Partidul Demnitate și Adevăr a scos peste 5.600.000 de lei doar în ultimii 3 ani. Săptămâna trecută, portalul Today.md a dezvăluit într-o investigație că pe contul mamei lui Andrei Năstase a fost transferată o sumă impunătoare de bani prin intermediul unei companii offshore. În afară de cei 100.000 de euro parveniți direct de la Aeroflight Limited, pe conturile Anei Năstase au ajuns și alți bani de proveniență dubioasă. În total, din numele mamei lui Andrei Năstase au fost scoase peste 5.660.000 de lei. Mama liderului partidului Da a rămas surprinsă să afle despre aceste milioane. Dumneavoastră știați de 5 milioane de lei pe care fiul dumneavoastră vi le-a transferat? Doamne, și milioane, și Fiul dumneavoastră v-a transferat 5 milioane de lei. Doamne, care zice salar de Dumnezeu. Ați știut de acești bani? Nu! Și ne v-a spus menționa asta? Fiul dumneavoastră a spus. V-a spus el? Da. Spuneți că nu-i drept, nu ne-a pus nică, nu ne-a pus. Eu trebuie să mă duc acum cu bani de la pensie să-mi fac operație. Andrei Năstase nu a negat primirea acestor bani, dar nu a vrut să precizeze pe ce i-a cheltuit. Despre aceste sume a recunoscut că este la curent și un alt lider al partidului Da, Stanislav Pavlovski. Au fost date publicității conturile bancare a familiei domnului președinte Năstase. Oricum ar fi băncile care sunt deținători acestui secret bancar, ei au avut și au o responsabilitate nemijlocită și directă să asigure confidențialitatea depunerilor bancare. Mai mult, liderul partidului Da, în spatele căruia se află interlopii fugari Țopa, a recunoscut că a înregistrat pe numele mamei sale casa din capitală, cu o suprafață de aproape 200 de metri pătrați. Potrivit prețului de piață, locuința ar costa câteva milioane de lei. În timp ce legal este proprietara casei de milioane din capitală, mama lui Andrei Năstase locuiește modest, purtând haine simple ca și mulți oameni în vârstă de la țară. Într-o poză, ea apare desculț, alături de fiul ei milionar. Oamenii din sat vorbesc despre viața grea pe care o duce femeia. Ei bătrâni, ei vai de capul ei singură și nu cred așa ce ați fost. E mamă să iei singură și e greu. În același timp, consătenii lui Andrei Năstase condamnă acțiunile în care este implicat acesta, inclusiv trecerea unei case de lux pe numele mamei sale. Și așa zicea că casa e scris pe numele mamei, cred că tot gândit el că ceva în viitor să aibă și o scris pe mama că să ne-l tragă la răspundere, cred că eu mă gândesc. Nu-mi place de dânsi, deloc nu-mi place, că ei sunt tineri și au furat, să întoarcă banii înapoi. Năstase și cu ăștia și cu filat și cu tăți. Achilante în primire, bande și atât de el. De nu se vede, srela pe care te-a pus. Srela, ei nu fură sute, mai bărmina, milioane. Deci bani acuz, a noștri. Investigația jurnaliștilor de la Today.md a demonstrat că liderul Partidului Demnitate și Adevăr, Andrei Năstase, primește sume impunătoare de bani de peste hotare, deține proprietăți importante în țară și în Germania. De asemenea, investigația a arătat cum Andrei Năstase primește indicații de la interlopul fugar Victor Țopa, care este și nașul său de cununie.